Hei, bună tuturor! Eu sunt Andreea și bine v-am regăsit cu un nou videoclip pe canalul Soy Luna Andreea. După cum ați văzut și în titlu, astăzi voi prezenta noile mele slime-uri. Acestea sunt noile mele slime-uri. Mă scuzați că n-am mai postat, cred că de vreo o săptămână pe YouTube, însă am fost foarte ocupată cu școala și nu am avut timp să filmez, dar o să încerc să revin cu mai multe videoclipuri. Ok, haideți să începem cu acesta. Acesta este verde, este în formă de kiwi. După cum știți, nu-l aveam și nu l-am găsit până acum. Și l-am căutat, însă nu l-am găsit. Și acum l-am găsit și l-am cumpărat. Este puțin lipicios, exact ca celelalte fructe. E din același colecție, deoarece este fructă. Este puțin lipicios, mai ales se lipește de cutie. Așa arată el, este verde. Are și sclipici, nu știu dacă se vede. Acum cred că se vede, mă rog, are sclipici, e verde și scoate și sunete. Nu știu dacă auziți. E foarte drăguț și am dat 5 lei pe el. Sunt destul de ieftine slime-urile, pentru că normal că trebuie să fie ieftine, adică așa. Și așa arată el. Ok. Următorul este acesta. Este într-un fel un super light clay. Este roz. Nu este un super light clay, pentru că trebuia să scrie pe capac, dar nu scrie. Este roz. Se întinde foarte mult. E foarte drăguț. E roz de asemenea. Și acesta nu are sclipici. Se întinde foarte, foarte bine, exact cum v-am mai spus și mai devreme. Seamănă puțin cu plastelina, însă e foarte drăguț, este mai drăguț și se întinde mult mai bine decât plastelina. Am dat 2 lei pe el. Și acestea sunt slime-urile pe care mi le-am cumpărat eu. Ok, sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o și o vei reveni cu un nou videoclip. Vă pup!